Din cauza acestei pandemii prin care am trecut cu toții timp de 2 ani de zile, foarte multe persoane au rămas afectate la nivel de gust și la nivel de miros. Aceste persoane au rămas de fapt cu o deficiență de zinc. De aceea este important să suplimentăm sau să aducem un aport mai mare de zinc pentru a reface această rezervă. Dacă nu putem să facem asta prin alimentație, pentru că nu vom consuma suficient zinc, atunci suplimentarea cu zinc este esențială. Ce recomand din punct de vedere al suplimentării cu zinc este zincul sub formă de zinc sulfat, ideal sub formă lichidă. În același timp, este important să știm faptul că zincul nu doar că ne va regla, ne va ameliora această stare, adică gustul și mirosul vor reveni la normal. Nu doar asta, ci și faptul că zincul intră în compoziția sucului gastric și atunci dacă avem suficient zinc, putem să digerăm corespunzător alimentele. Și în felul acesta putem să asimilăm corespunzător din alimente micronutrienții. Persoanele care au deficiență de zinc creează și deficiență de B12, creează și deficiență din alte vitamine și minerale pentru că nu pot digera corespunzător alimentele. Și atunci, în primul rând, dacă suplimentăm cu zinc, vom avea această proprietate a sucului gastric de a digera corespunzător și de a asimila din mâncarea pe care o consumăm. Ideal este ca această mâncare să fie naturală, să fie crescută organic, biologic, pentru că în acest fel vom avea în hrana respectivă micronutrienții de care avem nevoie. Și după ce reușim să facem acest lucru, adică să suplimentăm cu zinc, să avem o alimentație naturală, bogată, diversificată, vom reuși să aducem și aport din ceilalți micronutrienți și astfel micronutrienții respectiv vor ajuta la această stare generală bună de sănătate. Ceea ce ne interesează tot legat de zinc este faptul că zincul ne reglează și la nivel hormonal. Pentru că zincul crește testosteronul, combate dihidroetestosteronul, DHT-ul și în același timp combate și stresul. Acestea fiind spuse, dacă încă nu ți-ai recăpătat gustul și mirosul, este important să începi suplimentarea cu zinc, pentru că în acest fel vei reuși să-ți recapeți gustul și mirosul și nu doar atât, vei începe chiar să-ți întărești sistemul imunitar, pentru că zincul este direct responsabil de întărirea sistemului imunitar. Cei mai mulți dintre noi avem deficiență de zinc, iar când suntem puși în fața acestor pericole, consumăm zincul pentru că începem să ne apărăm de pericolul care intrăm, virus, bacterie, parazit sau orice altă problemă. De atunci, în momentul în care ajungem să avem suficient zinc, putem să facem față situației. Dacă nu avem suficient zinc, atunci ne scade atât de mult zincul încât ajungem să ne pierdem și gustul și mirosul. Ce este important? Suplimentarea până când gustul și mirosul revin la normal. În același timp, un stil de viață sănătos care să includă și partea de exerciții fizice, care să includă și natura, mersul desculți sau privitul soarelui, sau alimentație suficientă, alimentație naturală, alimentație bogată în micronutrienți, este esențială pentru ca gustul și mirosul să se refacă. Dacă ai întrebări, lasă-le în comentarii, iar noi ne vedem data viitoare.